Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru o zi de vibrație 22. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte, vă rog tare mult. Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, care reveniți aici de fiecare dată și îmi oferiți sprijin, suport, gânduri bune. Iar dacă ești aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Dacă vrei să faci parte din această comunitate și găsești mesajele potrivite pentru tine, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Acum, numărul 22 are ca arcane, să spunem așa, judecata și înalta preoteasă. Este un număr maestru care spune construim, însă 22 construiește și cu sacrificiu, adică materie primă care se transformă în ceva concret. În esență, ni-l oferă pe 4. Iar 4 este cel care lucrează foarte mult, meticulos, este priceput în a transforma lucruri, în a face din materie primă ceva concret. Este ordinea, legea, disciplina, dar este și o energie fixă, foarte rigidă. 4 laturi avem și împătrat, sunt unghiuri de 90 de grade, cumva vine ziua aceasta cu încheiere și cu un început, să spunem, pentru că așa numărăm, de la 0 la 9. Ați văzut și în tarot că numărătoarea începe de la 0. Deci, lucruri care vă pot ajuta să faceți concret ceva, dar în spate trebuie să fie un efort susținut, adică să faceți pas cu pas după niște reguli de conduită, după niște reguli și principii de viață, după propria voastră credință, bazându-vă pe înțelepciune să rezolvați situațiile de viață, vă sprijină energia. Să fim bine și sănătoși, varianta cu numărul 1, varianta cu numărul 2, vă alegeți voi și să vedem despre ce este vorba. Să vedem. 7 de cupe a fost ieri parcă la grupul cu numărul 2. Roata destinului. 9 de cupe. Lumea, fabulos. Ce s-a întâmplat ieri pentru voi bun? Uite. Sau este pe punctul de a se întâmpla ceva bun. Strălucesc cărțile acestea în cameră din cauza luminilor, de aceea nu prea le folosesc, sper să le vedeți cu bine. La o primă imagine așa de ansamblu, puteți ajunge acolo unde vă doriți, doar că nu știți ce vreți. Sau ar trebui să vă folosiți de energia berbecului ca arhetip pe care îl aveți undeva în harta natală. Toți avem toate cele 12 zodii și este incorect să spunem ești berbec. Nu ești berbec. Când te-ai născut tu, soarele era în berbec. Tu ești om, ești suflet. Ne uităm din punct de vedere emoțional, amoros, când vine vorba despre relații. Și aici este vorba despre regenerare, despre a depăși un moment de confuzie, despre a ști ce-ți dorești. Chiar dacă avem 7 de cupe aici, uite, ilustrația asta ți arată faptul că dacă tu știi ce vrei, poți obține. Iar dacă ești o persoană singură acum, să știi că îți poate surâde șansa să întâlnești pe cineva. Lumea spune că te îndepărtezi de o etapă din viața ta și că nu ar trebui să-ți pară rău pentru nimic din ceea ce ai făcut în această viață, pentru că dacă tu îți dorești să ai alături pe cineva, se poate îndeplini acest lucru. Trebuie doar să știi ce vrei. Există niște gânduri contradictorii în tine sau există o lipsă de curaj. Poate te ajută și faci un pas sau poate ai mai multă încredere în tine, în cum arăți, în sufletul tău. Lași deoparte planul social, paradigma asta în care trăim, faptul că ai, n-ai casă, ai kilograme în plus, n-ai kilograme în plus, ai, n-ai bani. Toate bazaconiile acestea. Pentru cei care sunteți într-o relație deja formată. 7 de cupe aici vine cu nevoia de a face multe lucruri deodată sau poate vreți să faceți foarte multe lucruri deodată. Există o urmă de îndoială când vine vorba despre un plan pe care îl aveți și poate aveți întârzieri în materializarea dorințelor voastre. Atât că s-ar putea, uite, în perioada aceasta să te surprindă partenerul de viață cu ceva ce îți dorești și în sfârșit să obții ceva, să ți se întâmple ceva bun, dar ceva din ceea ce îți dorești tu sau în casa voastră să se întâmple ceva din ceea ce ți-ai tot dorit, dar nu ai știut cum să faci să obții acel lucru.
Fie că vorbim despre o deplasare, o relocare, un drum, o excursie, fie că vorbim despre a coincide în gânduri, în păreri, când vine vorba despre spiritualitate, despre credință, despre crezul vostru comun la nivel de familie, lucrurile astăzi au o energie bună pentru voi și cumva, chiar dacă sunteți în relații bune sau nu, să știți că sunteți pe aceeași baricadă, pe același front. Mai există aici ideea că atârnă totul de un fir de ață. Unul nu știe ce vrea, altul știe ce vrea și ori vreți să încheiați ceva, ori vreți să vă împăcați, ori vreți să vă fie bine. Și să știți că există claritate, vom clarifica acest 7 de cupe, dar există o soluție în permanență. Când avem întrebarea, apare și răspunsul. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceasta de separare, sufletul vă cere, știți cum e, ochii văd, inima cere, rațiunea nu și nu. Există un conflict interior între voi, parcă ați vrea, parcă n-ați vrea să vă împăcați astăzi și din cauza că există aici niște aspecte, fie de natură religioasă, fie când vine vorba despre credința voastră, fie când vine vorba despre acte, statut marital, căsătorie sau diferență de locație, de naționalitate, de țară, parcă ceva vă ține în loc. Nu știți ce să faceți, să vă împăcați, să nu vă împăcați sau nu știți dacă persoana respectivă mai vrea sau nu să încerce o relație, să încerce ceva, o revenire. Există șanse de revenire atunci când voi aveți această capacitate de a trece peste lucrurile pe care tot voi vi le spuneți acolo în minte, pentru că este o preliște a voastră, este realitatea voastră, sunt gândurile voastre care vă sabotează. Încet și sigur. În zona materială, pe de o parte, unii dintre voi duceți o viață liniștită și așteptați să se întâmple ceva și nu acționați în direcția pe care vă doriți, iar alții dintre voi sunteți într-o răscruce de drumuri, într-un prag, în fața unei alegeri și energia vă spune să îndrăzniți, să acționați, să gândiți mare, pentru că asta este cartea lui Jupiter, mare. Vă lipsesc niște informații sau ar trebui să vă bazați pe niște informații, sau ar trebui să faceți niște cursuri, sau ar trebui să faceți niște cereri, să vă exprimați dorința pe cale formală, în scris, oficial. Dacă ne uităm la sănătate, este vorba despre voi astăzi, despre tot corpul. Tot corpul care nu funcționează neapărat foarte bine și nu știți de ce. Să știți că dacă toți ne-am gândit deodată că suntem sănătoși, am putea să spargem frecvențele astea care ne țin în boală. Dar aici este vorba și despre toată viața ta acumulat. S-ar putea tu să te uiți în exterior pentru vindecare mai mult decât în interior, iar cheia succesului este să te uiți la tine în suflet. Uite, vezi aici, la tine în suflet, în inimă, în stomac, în bazin. În bazin se stochează emoțiile negative, să scoți la suprafață lucrurile care nu au funcționat și să faci alchimie, pentru că poți reuși. Ha, ce frumos! Uite, de îndată ce voi vă hotărâți, de îndată ce voi prindeți curaj, înțelegeți că nu vă poate ajuta nimeni din exterior, că adevăratul ajutor vi-l dați voi singuri, pentru că voi hotărâți pentru viața voastră ce trebuie să faceți, sau așa ar trebui să fie, să vă aparțină deciziile, vă îndreptați către o șansă și este o șansă fantastică. Și să întâlniți pe cineva și să aveți parte de un rezultat foarte bun la nivel profesional sau să vă schimbați locul de muncă, pentru că nu veți rămâne fără serviciu. Aveți experiență să faceți aceste lucruri. Alții dintre voi, chiar dacă vreți să vă împăcați cu omul de care v-ați despărțit, să știți că nu-l iertați. Și iertarea aceea se pune, sau incapacitatea de a ierta persoana aceasta, toate roțile astea aici, tot ce ați discutat voi, se interpune între voi și această împăcare. Se formează un zid acolo, este o preliște. Apoi, avem 8 de monede. 8, anul în care trăim, foarte interesant. 8 este puterea, 8 este împlinirea profesională, dar 8 este și ce faci tu cu mâna ta. Se numește lucru manual sau cauză și efect. Dacă nu funcționează ceva acum, să știi că poți să schimbi tu cu mânuța ta. Apoi, dacă vrei să se schimbe situația în relație, indiferent ce se întâmplă în viața ta la nivel amoros acum, tu dai tonul. Tu dai tonul. Tu ai
acest as în mână, de fapt tu ai toți așii, tu ești magicianul și poți schimba. Și faptul că ești singur și faptul că poate există confuzie în relația ta de cuplu sau așa un dute vino, dar nu este un dute vino, este o confuzie, este o împrăștiere de gânduri și de idei și dacă sunteți despărțiți. Ca să te convingi, dacă te mai poți împăca cu acest om, energia îți spune fă ceva în această direcție. Și dacă omul îți spune nu, dragoste cu sila nu se poate. Cam asta este. Dragoste cu sila nu se poate aici. Turnul. O surpriză. Ceea ce îți dorești tu. Oh, și asul de cupe. Fabuloasă ziua. S-ar putea tu să vrei ceva și să primești altceva la schimb care este mult mai bun decât ceea ce îți dorești tu. Sau să obții un rezultat, dar nu așa cum îți imaginezi tu că l-ai putea obține. Să ți se închidă o ușă în nas pentru că mai sunt 10 în spate pe care nu le vezi. Mai bune decât cea care ți s-a închis în nas. Aici ți se spune să renunți la ceva, la un gând obsesiv. Ăsta e Uranus și Uranus este acolo în aspecte tensionate în continuare cu energia momentului. Este ciocanul lui Tor, este electricitatea. Fie din senin astăzi ai parte de o veste absolut formidabilă, ceva, o informație cât de mică, cât de mare, care te bucură ca pe un copil care și-a primit jucăria favorită, fie e o hotărâre extraordinar de importantă, faci ceva care te duce într-un context de unde tu primești printr-o șansă, printr-un norochior, ceea ce îți dorești. Începe un proces foarte benefic pentru tine aici, începe ceva, chiar dacă te scutură puțin energia, tu, în scurt timp, vei fi foarte împlinit, te desăvârșești, te liniștești, pui capul pe pernă liniștit. O nouă iubire, o împăcare sau nu te mai doare după despărțire. Este ceva extraordinar de bun. Către tine vine o șansă nouă, iar șansa aceasta poate însemna absolut orice, nelimitat. Bună energia. Poate fi un bonus, poate fi o surpriză la locul de muncă, poate fi un nou loc de muncă. Se pot întâmpla niște lucruri în jurul tău așa, la nivel social. Se schimbă, clar, lucrurile pentru toți. În următoarele 2 decenii nimic nu va mai fi cum a fost. Uite, o veste, acte, îți zguduie lumea, dar este cu bucurie. Surpriză plăcută, moartea, transformarea. Ceva se schimbă, nu te aștepți la așa surpriză. De mult n-ai mai avut așa surpriză. Și un drum. Este o schimbare. Treci printr-o schimbare extraordinar de mare. Dacă este ceva ce nu funcționează bine acum pentru tine și cu siguranță că toți avem așa situații, se schimbă situația brusc deodată. Este o șansă și să câștigi ceva și să rezolvi o situație în instanță și să-ți găsești un nou loc de muncă și să cunoști pe cineva și niște vești. Dar aceste vești pentru tine înseamnă Pluto, transformare, sunt situații iminente cărora nu le poți opune rezistență, dar care sunt pentru binele tău suprem. Și acest bine suprem pentru tine înseamnă bucuria schimbării. Schimbi locul, schimbi norocul. Ne-aduce anul ce aduce ceasul. Exact așa este energia aici. Cumva să știi că trebuie să-ți activezi simțurile. Se rezolvă un mister sau se termină cu așteptarea. Nu mai stai cu sufletul la gură. Talismanele. Uite, îți schimbi locul. Ori pleci într-un concediu, te surprinde cineva în vacanță, se întâmplă ceva frumos. Atenție la drumuri, atenție la șofat. Eu vă spun doar atenție fără să vă sperii. Uite, ciocanul lui Tor. Ori prinzi tu putere să schimbi ceva, prinzi curaj, faci această schimbare, ori înainte să faci o schimbare, fă-ți un plan bun înainte, lucrează la aceste lucruri, fii calculat, ori te surprinde pur și simplu viața cu o veste extraordinar de bună. Cineva se vindecă, se întâmplă aici ceva. Uite, ești informat, ești anunțat,
Steaua, de o vindecare, de o realizare, de o reușită. Credeai că nu se poate și vei fi surprins. Se poate. Aici este cineva foarte prietenos, ai un sprijin, ai ajutor din exteriorul tău, din planul eteric, de la cineva foarte înțelept. În situația în care tu ai fost prins recent, situație de viață, care ți-a creat poate neplăceri, să știi că cei care au creat-o sunt un fel de maestru pentru tine, este o lecție de viață importantă. Tu ești învingător din asta, ești mai puternic din asta. Nu o lua personal. Karma, uite, se încheie ceva și parcă îți revine cheful de viață. Se anunță o perioadă de liniște. O vindecare, vezi, se bucură sufletul. E bucurie de copii chiar. A căzut S, spirala vieții. Te regenerezi. Se schimbă ceva, să știi. La 180 de grade. Ceva în legătură cu copiii voștri se însănătoșesc. Se produce o schimbare în viața lor. O schimbare care este benefică. O schimbare benefică. Un tratament bun. Se schimbă situația între această perioadă până de Crăciun, până în perioada sărbătorilor de iarnă și vedeți că de ceva zile tot văd chestia asta. Pentru că, da, măi, trăim într-o schemă de asta atât de precisă. O bucurie. Te bucuri de reușita ta. Ești lăudat, ești apreciat, ești cumva într-un punct în care înțelepciunea ta dă roade, oamenii te apreciază, găsesc confort în discuțiile cu tine. Avem justiția, se înclină balanța. Se înclină balanța. Vei trece sau te muți într-o etapă a vieții tale mai liniștită, uite, care are bucurie, vezi, este vibrație înaltă, sunetul este frecvență înaltă. Săgetătorul, Jupiter te ajută și să știți că Jupiter la anul intră în Rac. El acolo va fi în exaltare, în zona matriarhatului, energia feminină, lucrurile mai bune. Vom avea un an nou care închide situații de viață și, da, poate vor fi mai mult susținute femeile, pentru că anul ăsta este mai patriarhal, așa, pentru că 8 este numărul lui Saturn, Capricornul. Poate aveți legătură cu un săgetător sau toate chestiunile astea țin de lege, de credință, de lucruri pe care acum le înțelegeți mai bine, de studii aprofundate, nișate, cursuri, sau vă găsiți un mentor, sunteți bucuroși că evoluați. Vă veți liniști, floarea aceasta de mușețel. Mai este foarte important aici plexul solar, puterea. Puterea să îți revii, puterea magicianului. Să știi că e ceva extraordinar de bun aici. Și pot fi atâtea situații, te-și induce în eroare, să-ți spun doar una. Iar inițialele sunt ZUSX. Unii dintre voi deveniți celebri. Sau în grupul vostru de prieteni. Veți fi așa recunoscuți, aplaudați la scenă publică. Alții dintre voi aveți un talent pentru care acum, să știți că, sau din care acum puteți culege roadele. Zeus, Jupiter vă ajută. Energie foarte bună pentru voi. Îmbrățișare. Ceva legat de America sau este vorba despre o descoperire mare pe care o faci. O informație colosală care te ajută fantastic de mult. Și aici este trecerea la altă etapă. Știți cum trec copiii de la suzetă la toddleri, când cresc, se fac copii mari, gata, ești copil mare, nu-ți mai trebuie suzeta. Ceva de genul acesta. Ceva de genul acesta. Este ca și când, gata, nu mai sufăr pentru asta, nu mai am nevoie, nu mă mai doare, nu mă mai interesează, sunt pe picioarele mele. Exact așa, veți fi pe picioarele voastre, veți fi independenți de ceva ce înainte v-a stresat. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul grup. Să vedem, cei care v-ați ales acest set de cărți, sau numărul 2. Ce spune energia astăzi? 4 de cupe, 6 de monede, pajul de spade, regele de spade. La o primă vedere aici, pare că pentru voi ziua, indiferent cum s-ar
prezenta ea așa din punct de vedere energetic, nu va fi neapărat cu răsturnări de situație. Mai degrabă pe voi vă simt foarte raționale astăzi, veți vorbi fix atât cât vreți, veți interacționa cu oamenii din jur fix atât cât vreți și cumva veți avea o tendință de izolare. Nu vă trebuie haos, nu vă trebuie scandal, nu vă trebuie să ieșiți în lume sau să vă implicați în lucruri care ori nu vă aparțin, ori care vă creează disconfort. Să ne uităm la nivel de relații. Astăzi, să știți că pentru toată lumea este o zi, așa cum am spus, liniștită. Dacă ești o persoană singură, s-ar putea astăzi să-ți vezi de viața ta sau astăzi ești mai rațional cumva și parcă nu te mai apasă așa de tare singurătatea. Pe de o parte, îți dorești și nu înțelegi de ce nu poți să ai un om cu care să-ți împărtășești gândurile, viața și stilul, iar pe de altă parte, energia îți spune pentru că s-ar putea să te gândești prea mult la asta, să fii prea rațional. Iar acest raționament de aici aparține vărsătorului, care își exprimă foarte bine unicitatea, fie cumva sub o formă sau alta. Ești tu unic în felul tău și nu-ți poate egala nimeni în acest moment energia și ăsta este motivul pentru care tu ești singur, fie există cumva un raționament foarte fix pe care tu îl ai, o convingere foarte fixă pe care tu o ai acolo și căreia nu ești dispus să-i cedezi. Adică ai niște cerințe care poate sunt abstracte așa pentru oamenii din jur sau pentru un potențial partener și oamenii în ziua de astăzi ar putea să fie un pic mai superficial sau pur și simplu nu ți-ai găsit perechea. Dar astăzi este o zi bună pentru tine, care îți aduce conștientizări. În gândurile tale se petrec cumva lucrurile diferite astăzi. Este mai ușor să treci peste toate. Sau atenția ta este către altceva îndreptată, poate către sănătate, poate către rutină și nu ți arde neapărat de corazon, de inimă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre un refuz la provocare. Nu sunteți provocați, nu vă lăsați provocați de nimic din ceea ce ar putea să spună partenerul vostru de viață. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca partenerul vostru de viață să vorbească despre multe lucruri, dar când vine vorba despre a le pune în practică, nu o face și asta vă creează vouă disconfort, asta vă creează vouă cumva durere în suflet sau asta v-a dus pe voi în acest punct de saturație în care să spuneți tu nu te mai schimbi nici 100 de ani dacă trăiești de acum încolo. Dar energia vă ajută totuși și să fiți rațional și să interpretați așa cumva lucrurile, măi, atât se poate sau atât poate, fiecare pasăre pe limba ei piere. Cam așa este ziua pentru voi, la nivel de cuplu și de relație, dacă sunteți mai ales căsătoriți. De asemenea, ca și egregor al casei, ca și egregor al relației, astăzi există aici niște discuții despre partea financiară și cumva s-ar putea amândoi să ajungeți la concluzia că nu sunt neapărat vremurile potrivite pentru a cheltui bani pe ceva, discutați ceva anume. Mai există aici și posibile discuții care au ca subiect copiii voștri sau ceva legat de implicarea voastră ca părinți în viața copiilor voștri și să existe mici neajunsuri, să existe mici apăsări când vine vorba despre acest subiect delicat. Iar dacă ești în perioada de separare, aici cumva pentru unii dintre voi este o zi de genul liniștit. Sunteți raționali și, așa cum am spus și la celălalt grup, parcă astăzi înțelegeți acea formă de realism, să îi spunem, în care dragoste cu sila nu se poate. Vă vin așa niște idei și sunteți mai raționali, mai non-emoționali, nu vă implicați. Respingerea aceasta unora dintre voi v-a adus foarte multă ambiție, v-ați ambiționat cumva și vă deschide orizontul către informație, către o cale de dezvoltare personală, iar pe alții dintre voi v-a făcut foarte tare să vă închideți în voi și ar trebui să vedeți exact ce se petrece acolo, pentru că nu merită nimeni să vă prăbușiți așa. Este o zi cumva cu plictiseală, să treacă, o zi de umplutură. 8 de bâte, ce interesant. 4 de spade,
6 de bâte. Ori voi vreți să faceți ceva, să vorbiți cu cineva și nu se poate, persoana respectivă este cumva închisă la comunicare, dar până la urmă este mai bine așa, pentru că dacă ați discuta, s-ar spune multe și s-ar spune lucruri tăioase și acide. Ori, de la această zi plictisitoare, ziua are un potențial să se transforme în ceva foarte agitat, foarte dinamic și voi nu vreți, pentru că sunteți obosiți. Nu este ziua potrivită pentru discuții foarte interesante și foarte mature, să-i spunem astăzi. Fie că alegeți calea tăcerii să vă vedeți de treaba voastră astăzi, fie că alegeți să intrați într-o discuție anume, energia vă recomandă să fiți în continuare rezervați, să nu luați lucrurile personal, pentru că așa veți reuși să treceți cu bine pentru orice provocare la duel pe care v-ar face-o cineva anume. În zona planului material, este o zi cu plictiseală, este o zi care poate vă duce cu gândul la concediu, nu vă dați peste cap astăzi neapărat, dar s-ar putea, pentru că voi nu aveți neapărat un chef deosebit de muncă, să vă treziți pe cap cu o zi foarte aglomerată, dar pe care o treceți cu bine. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie așa un fel de cerere de concediu sau s-ar putea să vreți să discutați despre veniturile voastre, despre bugetul vostru și persoana care este responsabilă de o anume negociere să fie indisponibilă, ori e în concediu, ori nu vrea sau nu este disponibilă acum să poarte această discuție cu voi. Să știți că nu e momentul, luați și voi partea plină a paharului și lucrurile cumva să le potriviți în favoarea voastră, pentru că de multe ori suntem protejați. Când ceva nu se întâmplă, este pentru că nu e momentul potrivit. În zona medicală, sunteți cumva într-un punct în care nu mai vreți să știți niciun lucru sau ar trebui să vă retrageți un pic din activitățile pe care le faceți și să vă odihniți mai mult, pentru că faceți niște lucruri care vă obosesc fizic. Aici este săgetătorul. Săgetătorul are legătură cu bazinul, cu spatele, cu coloana, de unde se mișcă energia. Avem aici și vărsătorul, care vorbește despre sistemul nervos. Cumva este necesară o zi de liniște, așa o traversați cu bine, să știți. Indiferent că sunteți părinți, bunici, văd aici chestii legate de copii, ori vă ajută conexiunea cu nepoții, spre exemplu, dacă aveți, sau cu ai voștri copii, ori asta vă obosește și ar trebui să vă menajați puțin. Destul de multe aspecte care v-ar putea dezechilibra și cu toate astea voi să știți că aveți astăzi un scut în jurul vostru, ori l-ați pus voi, ori vă protejează așa cumva dinamica acestei zile de surprize neplăcute. Veți trece cu bine, așa, cu ușurință prin această zi. Ia să vedem. S-a întors ceva, dar n-am văzut. Exact, vreau eu să iau cartea. Ofițerul. Să faci atât cât poți și cât trebuie, nimic în plus, nimic în minus. Exact așa este ziua. Sau s-ar putea să nu ai chef de lucru astăzi, să nu ai chef de treburi de om mare. Aici apare hoțul și un cadou. Poate fi vorba despre ceva ce te poate surprinde, să aveți grijă la hoți, exact cum am spus și zilele trecute, la hoții de buzunar, la chestii care țin de partea asta online, unde unii dintre voi poate nu sunteți atât de experți, pentru că tehnologia poate vă depășește puțin. Aveți grijă la mesaje, telefoane, mail-uri pe care le primiți, să vă dați contul, detaliile personale, să nu faceți acest gen de lucru. Pentru alții dintre voi s-ar putea să încerce cineva să vă saboteze astăzi, dar să nu reușească, să se lovească așa de scutul acesta al vostru invizibil. Încrederea că reușiți. Să știți că voi astăzi trebuie să aveți grijă de voi și de nimeni altcineva, sau este ca și când orice s-ar întâmpla, să știți că nu este permanent. Trece. Astăzi toate trec și uite moartea ca la ceilalți, ca la celălalt grup. Situația este în plină transformare. Regele de spade aici vorbește despre un om care știe ce vrea sau care ce gândește aia spune. Adevărul
Comunicarea sinceră vă va ajuta astăzi sau veți fi cumva forțați să spuneți ceea ce gândiți. Dacă sunteți genul de oameni care nu știu să spună nu, astăzi va trebui să spuneți nu. Pentru că dacă spuneți da și credeți că facerea de bine este bună, s-ar putea să vă înșelați. Încercați să faceți astăzi doar cât trebuie sau cât vi se cere, nimic în plus. Să nu faceți voi ceva proactiv așa. Interesant. Mă bate gândul să mai iau o cărticică. Sunt curioasă. Ce-i cu hoțul acesta aici? Afli ceva. Dacă cineva ți-a greșit, astăzi afli adevărul. Se lămurește o problemă în instanță sau în sfârșit afli ceva ce nu credeai că mai este posibil. Sau te surprinde o veste și spui, așa ceva chiar nu credeam. Și paradisul, bucuria. Da, este o zi cu bucurie, vezi? Poate nu începe bine, dar se termină cu bine. Cu o mână dai, cu o mână primești. Recuperezi ceva astăzi. Te recuperezi tu la nivel de sănătate. Dacă ai o zi mai delicată, nu te forța. Și șarpele, care poate însemna că ai nevoie de, uite, de minte limpede să treci peste această zi, să vezi ce este în interesul tău și ce nu. Să nu faci nimic în plus. Nimic în plus. Atenție totuși și la invidie în jurul vostru, pentru că, uite, aici cineva care zice că vă vrea binele, s-ar putea să nu vă vrea neapărat binele. Depinde de foarte multe lucruri. S-ar putea să fie implicații cu autoritățile astea, să fiți nevoiți să demonstrați ceva, atenție la amenzi, tot soiul de lucruri din astea oficiale, dar pe care le puteți cumva rezolva. Sau auziți vreo veste de asta trăznet, că cineva, cine știe ce a făcut. Eu sper să fiți bine. Să vedem. Talismanele ce ne spun. Vă treziți dintr-un vis, vă convingeți de ceva anume. Vă schimbați părerea, poate despre cineva. Nu credeați că cineva este neapărat capabil de un lucru anume și era nevoie de filtrul acesta al rațiunii. Veți gândi foarte obiectiv astăzi, să știți, până la cel mai mic detaliu și energia vă cere să fiți liniștiți. Să gândiți limpede, să nu vă implicați emoțional, pentru că s-ar putea să interpretați greșit o situație. Este vorba aici despre copii. Despre niște provocări sau situații de viață pe care le au copiii voștri, dar pe care să știți că au și capacitatea să le rezolve ei singuri. Uite, este comunicarea cu cineva. O comunicare, o situație pe care o aveți de rezolvat, să o rezolvați foarte calm și dacă nu se poate astăzi, mai există și mâine. O veste internațională, o veste de peste graniță sau ceva la nivel geopolitic vă declanșează vouă, vă strânește vouă atenția astăzi sau pur și simplu nu vreți să vă mai implicați în problemele de viață ale nimănui și bine faceți. Binecuvântări, zâmbete și voie bune, îndeplinirea unei dorințe sau vă iese așa cum v-ați planificat ziua. Aici este ceva în zona aceasta a relației de iubire, persistă. În funcție de situația pe care o traversați voi acum, aveți și pentru voi justiția. Se echilibrează o situație. Este ca și când astăzi sunteți răzbunați de cineva, dacă ați fost atacați, judecați pe nedrept, cineva nu a fost tolerant cu voi. Aveți o legătură strânsă cu cineva aici, cineva vă vrea binele. Din nou apare acest brăduț și dacă nu le-am amestecat, le-am amestecat. Un brăduț. Se lămurește o situație până în perioada aceasta a sărbătorilor. O veste oficială pe care o primești. Uite și la voi ideea asta de copii și la voi ideea asta de stea. Primiți o veste legată de nașterea unui copil sau de niște analize care țin de fertilitate, ceva de genul acesta. Uite, ți se spune nu risca totul, nu băga în seamă cioara de pe gard pentru că tu ai în mână porumbelul păcii. Ai totuși un avantaj, ai un avantaj astăzi.
Ai un avantaj că tu știi ceva. Și uite Pegasus, că tot am avut zilele acestea discuția despre Meduza. Pegasus era unul dintre copiii ei. Îți vei găsi drumul, vei ști ce ai de făcut. Vei ști pe cine să suni, cu cine să vorbești, cum să ieși dintr-o anume provocare. Vei primi ajutor. Uite, Scorpionul și Vărsătorul, poate aveți legătură cu aceste două semne. Aici este vorba despre un detectiv și aici este vorba despre inovator. Ori cineva urmărește cu tot în adinsul ceva anume, ori este vorba despre faptul că te convinge acum și vei fi foarte relaxat, foarte imparțial în ceva anume, sau cineva îți cere o părere și ar trebui să fii imparțial în răspunsul tău. Te bucură ceva. Va începe ceva bine pentru tine. Văd aici cofetărie, patiserie sau ceva dulce. Uite, o bucurie, spirala vieții. Se reia un ciclu. Te vindeci. Ești într-un proces de regenerare și este unul foarte bun. Și avem inițialele H-O, B, T, L, Y și Z. Ceva sfânt. Ai o binecuvântare astăzi. Să știi că orice s-ar întâmpla, uite, tu te poți baza pe energia împăratului, care este o energie patriarhală, dar foarte structurată așa, dar te poți aștepta la lucruri bune. Poate fi și ceva foarte pasional sau poate fi o situație care poate scăpa de sub control și cu toate astea tu ești perfect capabil să stingi acel incendiu. Este o eliberare. Dacă nu este o vindecare, este o eliberare. Cineva, să știi că pledează pentru tine. Ai parte de susținerea cuiva astăzi și vine așa ca o surpriză, ca ceva complet neașteptat. Persoana asta chiar vrea să te ajute. Și o pasiune. Descoperi un talent. Sau ai măiestria, ai grația să treci cu bine peste o situație. Prin grație, prin justiție, prin diplomație. Astăzi soluționezi ceva fantastic. Eu vă mulțumesc tuturor și vă doresc să aveți o zi binecuvântată, plină de bucurii, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!